Parohia Sfântul Nectarie și Sfântul Teodor Tiron din Constanța a primit în dar sâmbătă aceasta câteva părticele din moaștele Sfântului Ierarh Nectarie de la Eghina. Cinstitele odoare au fost donate de monahii de la Chilia Înălțarea Domnului, care aparține schitului românesc Lacu de la Muntele Athos. Cinstitele moaște au fost aduse la parohia constanțeană de înalt preasfințitul părinte Teodosie, arhiepiscopul Tomisului, care a săvârșit Sfânta Liturghie. Se cuvine să mulțumim lui Dumnezeu pentru această purtare de grijă că ne-a dăruit nouă pentru biserica aceasta darul cel mai scump, cel mai de preț, cel dorit atât de mult, ca să avem în permanență moaștele Sfântului Nectarie aici, să ne rugăm pentru a fi izbăviți de boli și de necazuri. Credincioșii au venit în număr mare să se închine la Sfintele Odoare. După 3 ani de mijlocire înaintea Maicii Domnului, ni s-a îndeplinit această dorință și Sfântul Nectare ne-a ascultat când astăzi a poposit la biserica noastră un fragment, părticele din Sfintele Moaște a Sfântului Ierarh Nectarie, taumaturgul, aduse de către înalt preasfințitul Teodosie, arhiepiscop al Tomisului și donate la biserica noastră, în care va rămâne totdeauna de acum la aici spre închinare și spre cinstire. Am un nepot bolnav și sper ca să se facă din tot sufletul bine. Eu cred foarte mult în Sfântul Nectarie și suntem din cartier aici, mereu venim la maslu, aici la părinte. Am auzit la radio, la Radio Dobrogea, și din dragoste față de Sfântul Nectarie am venit să-l cinstim. Ridicată în 2008, biserica mai adăpostește și părticele din moaștela mai multor sfinți, precum Sfântul Mucenic Teodor Tiron, Sfântul Ierarh Luca al Crimeii, Sfântul Cuvios Trifon Românul, precum și Sfântul Mare Mucenic Gheorghe.